Salutăm toți! Scuzare că n-am băgat niciun video, deci să vă zic de ce n-am băgat și de ce n-am mai degrabă nimic. Deci s-a început școală și telefoanele sunt întârzise și nu foarte am când să le bag videouri. Deci dacă să vreți să bag videouri, ele sunt prin TikTok, pe accontul meu Toca Kitty sau VixuZ și deci, prima încurajă de ce n-am putut să bag video, că eu nu aveam foarte mult timp și deja am prăpădit două persoane care au folosit accontul meu. Deci, să vă încep de ce și vă zic de ce n-am putut băga video. Pentru că eu n-am timp, în primul rând, dar doilea timp că eu câteodată nu mi-e foarte în cap să bag. Deci, dacă vă interesează de ce nu-mi bag video, pentru că eu nu foarte sunt recomandat de oricum. Pentru că eu mă stăruiesc ca să fiu mai normal. Dacă nu încolo, psihica mea mentală, sănătatea mea distruge mai tare și nu foarte am încurajat să bag nimic. Deci, asta nu numai asta, dar într-a că eu am foarte multe lucruri de făcut în viață sau mă scriu cu băiat. Deci, începutul cu curajul. Deci, dacă vreți să-mi bag videouri, în primul rând, voi trebuie să-mi dați mie idei prin Telegram sau în TikTok, dacă aveți TikTok-ul meu, dacă nu, degrabă să-mi scrieți mie în YouTube ideile mie și eu le fac. Dacă nu fac, degrabă să mă încăs la școală sau ceva. Deci, unul degrabă, am făcut videouri de telefoane sunt întârzise cu unul sau două. Și mai ce eu am prăpădit idei să bag video, am prăpădit timp, tot asta e. Și mai mulți zic că eu sunt rea, dar eu nu pot băga atâta video toată ziua. Așa cum alți youtuberi, tot așa. Ei să muncesc prin viață, poate au ceva relativ, au ceva ca să facă ceva mai bine. Dar depinde cum e. Dacă persoana are o iubitoare persoană altă și seamănă că el nu poate să bage video tot în momentul când vrei tu. Deci, dacă nu înțeleg nimic sau ceva, alți youtuberi tot așa fac ca și mine. Ei bag numai pe unul sau două săptămâni. Și pentru că asta e normal, pentru că youtuberii au tot ceva de făcut în viață. Că nu numai de stat în telefon și nu știu ce. Deci, într-o zi bună și curajul vouă și mulțumesc pentru că ați uitat videoul meu și ați înțeles.